Există un fenomen foarte interesant în cultura noastră și în modul în care înțelegem competența. Mulți oameni cred că a fi competent înseamnă să ai facultatea potrivită, certificări, ani de experiență, titlu pompos sau un traseu profesional corect. Dar realitatea, mai ales în domenii moderne precum tech, business sau management, e adesea mult mai haotică. Foarte multe companii funcționează pe procese improvizate, documentație incompletă, oameni care învață din mers și adaptare continuă. În practică, oamenii care ajung valoroși sunt deseori cei care învață repede, observă problemele, sunt curioși, se adaptează, comunică bine și își asumă responsabilități. Adică exact genul de oameni care uneori nici măcar nu au CV-ul perfect. Și apare un paradox foarte ciudat. Omul care chiar se descurcă începe să se simtă impostor. Pentru că mintea lui zice, dar eu nu am facultatea aia. Eu nu am 10 ani experiență. Eu nu am toate certificările. Cum am ajuns eu aici? În timp ce obiectiv rezolvă probleme. Oamenii au încredere în el, compania îi dă responsabilități și lucrurile merg bine. De multe ori, oamenii competenți sunt tocmai cei care își văd clar limitele și realizează cât de multe lucruri nu știu. În schimb, oamenii superficiali au uneori foarte multă încredere, tocmai pentru că nu înțeleg complexitatea. E diferența dintre mamă, cât de multe sunt de învățat și, da, sigur mă pricep. Un exemplu foarte bun e în programare. Imaginează-ți doi oameni. Primul are facultate perfectă, certificări, știe teoria, vorbește foarte profesionist, dar când apare o problemă reală și ambiguă, se blochează. Al doilea, poate a învățat singur, poate a început din curiozitate, poate nici nu are traseul corect, dar știe să caute, să înțeleagă business-ul, să vorbească cu oamenii, să experimenteze și să găsească soluții. După câțiva ani, compania începe natural să se bazeze pe al doilea om, dar el încă se vede pe sine ca băiatul care doar încearcă să țină pasul. Asta e partea tristă și interesantă. Sentimentul intern de competență rămâne uneori în urmă față de realitate. Și cred că în cultura noastră există foarte multă nevoie de validare oficială. Nu întrebăm, poți face lucrul ăsta bine? Întrebăm, dar cine te-a validat? Iar asta îi face pe mulți oameni autodidacți sau atipici să se simtă fraude, chiar atunci când sunt foarte capabili. În realitate, în multe domenii moderne, abilitatea de a învăța rapid, naviga haosul, conecta idei, înțelege oameni și adapta continuu valorează enorm. Poate chiar mai mult decât traseul perfect pe hârtie.